Măicuță sfântă, cea care vindeci și mângâi sufletele cele îngreunate, salvarea celor înrobiți de griji și de nevoi și făcătoarea de minuni a celor ce nădăjduiesc în tine. Din înălțimea cerurilor, de unde neajunsă numai de Domnul, șezi și îi veghezi pe cei cu inimă curată. Privește către mine și vezi-mi tu nevoia și îndurarea. Rânduiește-le tu, Maică bună, pe toate, prin puterea ajutătoare cu care ai fost înzestrată de Dumnezeu, astfel ca să nu mă mai ajungă trimiterile necurate ale vrăjmașilor mei. Dezleagă-mă de îndată de orice vrajă, farmec, blestem, de ochii cei lacomi și de vorba cea prefăcută, de invidia celor ce poftesc ce e al aproapelui lor și de uneltirile celor ce caută să dezbine ce Dumnezeu a unit întru voia sa. Scapă-mă de tot sfatul rău, de toată stricăciunea și supărarea care mi-au fost trimise și dăruiește-mi în loc izbândă în fața acestora și bucurie neamăgitoare. Căci nu e om cu rea voință care să biruiască în fața puterilor tale cele sfinte și în tine îmi pun nădejde în numele Fiului tău și Mântuitorului meu, Iisus Hristos. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică sfântă, stăpâna și împărăteasa inimii mele, cea care mă aperi de rău și de toate cele necurate, prin sieși acoperământul tău, primește-mi, Măicuță, închinăciunea, mulțumirea și recunoștința pentru toate cele frumoase și minunate pe care le-ai revărsat asupra mea. Maică, ochii mei cei întristați, tu iluminezi prin puterea iubirii tale. Sufletul meu, cel greu încărcat, tu îl ușurezi prin puterea milei tale. Iar trupul meu, cel mult încercat, tu îl învrednicești pentru a putea sluji măreției tale. Tu nu lași, Maică, rugăciunile mele să rămână neascultate și pentru aceasta te voi slăvi, te voi lăuda și îți voi cinsti numele până în ultima clipă a vieții mele. Stăpână a puterilor îngerești și născătoare de mântuire, primește închinăciunea mea și ia aminte la rugăciunea mea. Ferește-mi gândul, vorba și fapta de cele ispititoare și apropie-mi-le de cele nepieritoare. Spală-mă de păcatele mele și dăruiește-mi curăția ta, căci vreau să te urmez cu credință înnoită, sporită și curată. Spală inima mea cu neprihănia credincioșiei și ocrotește-o prin cuprinderea binefacerilor tale. În numele tău și al Fiului tău, cel în vecie, preamărit. Amin.